născut cu arbaleta în mână. Vă nimeresc orice. Headshot vreau să-i dau. Am o idee, deci fiți atenți. Tâmpenie. Stai să mai verificăm. Găsim al Marius, dar nu știu unde e. Hopa! Mersi, boss! Ce? Handicapat e ăla. Unde trebuie să mergi și ai misiuni? Nu cred în jocul ăsta. Eu nu cred că există așa ceva în jocul ăsta. Nu cred. E melodia ta, Johnny, asta. Că asta e la favorite. Bă, trebuie să cauți. Deci fii atent ce am mai făcut. Stai să resetez. Să vină Marius înapoi. Fuck. Deci nu mai vedem pe Marius. Bun. Fii atent, am aici... Ia, ăsta-i. Ăsta-i șmecher. Air drawing îi zice. Și asta m-a rugat Doriana să-i desenez aseară. Dacă sunt minor, vă rog. Stai, ia. Stai, așa. Și pot să-l prind. Stai. Hai că vă fac ceva frumos. Toată lumea se așteaptă să desenez penisuri, dar nu o să desenez penisuri, că sunt om cu clasă, da? Așa. Hai că... Hai cum o prind asta? A, da. Așa. Uite! Ce frumoase îi. Nightbot, dacă cumperi jocuri de pe Jet 2, mai trebuie să faci o magie. Las că fac și magia aia. Nice try. Așa-i? Nu stai, ăsta ce-i? Ah, mă, asta e aia ce taie. Ia că vine Marius înapoi. Ha! That's 5. You're on a streak. A, ți arată câte. You're doing Poți să iau... well. Nu trebuie să fiu tryharder. Keep going. Câte mai sunt? Aseară nu m-am prins că asta face. Îl pot mânca. Ah! Red! Nu mă speria. Acum chiar funcționează jumpscare-urile alea, că nu le văd. Focus. Keep it up. Flashbang-ul nu l-am setat să se vadă. Haha. Că nu știu cum. That was a good streak. Dar o să-l fac, ăla, nu vă temeți. Hai, mă doare mâna deja. You shouldn't give up that quickly. Du-te, mă, că nu pot atâta. Ți-o poți băga în cap. Bună idee. Da. Vă fac operație cu laser. Lasă-mă, mă, în pace. Nu să... Nu faci scurt. You keep missing. Ia. Cu asta pot curăța repede pe aici. You keep missing. Se respawnează, ia. Give it up, huh? Stai. Trebuie să caut pe undeva. Stai, nu știu pe unde trebuie să mergi și ai misiunea aia tipați cu gole. Am făcut, am zis că... Japoneză ăștia, mai trebuie să faci o magie una. Hai că o fac acum magia, nu mai pierd vremea. Am văzut că este FNAF, eu m-aș căca pe mine, efectiv, aș sta aici jos și ar trebui să apăs butoane și aici să mă uit pe ecrane, așa ar juca. Logic. Facem gol. Cât costă FNAF-ul ăla? Că merită.
Da, bun, hai să facem ultima magie. You've combined those ingredients before. Try something new. Invented by a witch who had a closet full of junk. She imagined she Da, bun. fit more in there if all her items shrunk. Unde dracu vezi chat-ul, bă, Batman? În aer. Stai să vă arăt o schemă ce am făcut aseară și pe aia facem misiuni. Deci fii atent. Asta e chestia ce am găsit-o eu, ce v-am zis că mi-am... Și nu pot, stai, ia. Așa. Au. Și n-ai corp unde să ți-o pui. Și hai să vă arăt o schemă. Deci asta e trompeta, da? După aia facem schema aia, stai. Super size. Știți deja unde mă duc cu asta. A wizard once became annoyed at catching too small fish. So Aia vreau mare, mai vreau mare that ceva, would make stai. them bigger on his dish. Na. Și fain era de stătea. Marius. Nu, hai înapoi. Na. Trebuia să folosesc atunci, nu stai, reset. Deci nu, că mi-as. Unde mi sabia? Acolo, bun. Unde-i? Magnetize, miniaturized, transmute, conductor, super size. A wizard once became annoyed Ăla. at catching too small fish. So he Yeah. made a potion that would Yeah. make them bigger Yeah, on his hack. dish. Ia hack. Că îl împung pe ăla de acolo. Stai să vă arăt și la asta. Try again. Hop. Ia. Ia câta. Arbaletul. Na, de aici. Pe România e 19, pe Argentina. Bă, 39 de euro. Pot să strâng din cur. Pot să nu mănânc ceva. Și așa, e cam grăsuț. Nice. Tu? Nu-ți place. Bine, mă, te las în pace. Nu, stai. Unde mi trompeta? No, mi-a picat după televizor trompeta, așa, guys? Va, ia unde mi trompeta? Să nu dau de ceva, că mi... Ce tare mi-am băgat mâna sub aia. Ia câta trompetul. Trompetism o făcut mama. Altă melodie, nu știu. Nu știu. Alexandra, I like that trumpet. That tu. Bă, vorbim, Red, dacă ai cont de Argentina, dar 19. Tăti, scump și 19. Acum am uitat pe Google, cred că doar dacă îți cumperi jocul ai story mode, care are 40 de levele. 40 de levele. Și tu, unde? Deci cum ai făcut de-ai intrat în misiunile alea? Că ai zis că ai făcut și tu. Azi că vă pun unul de groză după asta, că acum din câte vedeți setările sunt făcute, conexiunea e stabilă, jocul a mers. Stai. What fuck with you? Kill yourself, go kill yourself. Kill yourself, kill yourself, kill yourself. Deci că-s retardat. Deci eu le-am luat când au apărut, cred că... Cum merge când... Așa. Dar puneți-mi o melodie să fac după sunete de pe YouTube. Ce faci, mă? Avem șobolan. Hai! Chit! Hai, mă! Ia, avem mâță acolo, moartă.
What? What? Am o mâță mort aici. Stai că o aduc aici. Magnetize. Powers in the northern south that cannot be seen with naked eyes. Bring them under your control and Am make putut everything conexiunea asta. magnetized. Coco, să cocoștăm. Trebuie să găsești. Și poți să și vorbești în joc atunci. Ba, Caprili. Nu știu cânta Caprili. Stai să vedem. Bun. Asta ce face? Ia, pot să mă învață să cânt. Stai. Deci, verde, albastru, gri, albastru, verde. Verde, albastru, gri. Ai, unde e griu? Hai să... Deci, nu știu dacă pot să nimeresc de aici, că dau un dulap. Hai să încerc să-l resetez un pic, să mă pun aici. Așa, ajung la el? Nu, mai în față. Așa, ajung. Da, și era... Cum era? Gratis pe VR. Hai să vedem ce mai... Că am mai instalat niște jocuri. Deci, verde, albastru, gri, albastru, verde. Verde, verde, alba. Ah! Ce ciocan ești! One bright day, two brothers argued near a well. They Bă! Am VR chat, intrăm? Hai să ne bat, hai să facem mișto. Unde, doamne, suntem? Da, l-am instalat. Ia, hai de capul, ce senzație te-a. Mamă. Hai. No. Am chiar ca un cretin, șai? Hai la VR chat. O, mulțumim de prezență, Johnny. Te pup. Stai că mă stau în genunchi, nu e ok. Nu stai, asta mai face ceva? Stai să mă mai teleportez o dată acolo. Deci. Așa. one bright day, Și aici nu pot umbla. Un pic. Ia până aici pot veni. Și dacă aveam camera mai mare, mă puteam duce până acolo, cred că. Ce tare, au făcut pietri să le țepi. În groapă. Un bloc. 10 etaje. De ce, mă? Se duce, se duce, se duce. Ha, lume. Eu în viața mea nu mi-am spart telefonul, am fost din ăla care au avut grijă. Asta ce face? Ia, Ratatouille. Trebuie să mai fie chestii speciale. Hai, oricum e resetată. Stai, Puppeteer. Asta. Și hai să intrăm în VR. move an object through the air while Ah. filling it with powers. Move and let go anywhere. Their dance will last for hours. Grab an object. Hopa, hopa. Dacă a ieșit ceva. Deci că e la nebun aici. Stai să mai fac chestii, să stai. Iii. No, la până să tot, no, are ce să se miște. Așa.
Hai să facem una din asta pe aici. Să duce. Bănuțul ăsta iară face aici cercuri. Ca la nebun. Ca la nebun. Asta mai are pe aici, zboară pe lângă noi, se aruncă. Asta iară mai pe aici. Zboară. Așa, ăsta ce face? Hei, hei, hei! Hei! Ah, o să prinde șobolanul ăla. Așa. Ca la nebuni aici. Stai că mai am chestii. Ui. Ca la nebun, ca la balamuc. Ca la balamuc. Asta. Ca la balamuc. Asta nu am văzut-o. You've missed 5. Bine. Așteaptă să mai... Stai. Let's miss number 10. You should have your eyes checked. E fain. Fain. Hai să intrăm în VR chat. Dar asta ce-i? E trișat asta? What darkness? Yeah. The cage. It has captured another human specimen. Inform it to lower Hai bă, dacă ești șmecher. and to destroy the Hai jos. attempts to escape. Hai mă jos. Hai. Da, eu. Hai. It has seen us. Aha. Și ce ar trebui să fac cu voi? Hai că am treabă. N-am treabă, pa. Acasă. Bă, mă lași, am treabă. Așa. Te comentează și așa numai să se bage în seama. Vreau să mă duc acasă. Acasă, Bolt, Uber. Așa, hai. A, nu mă lasă să... Asta ce ar trebui să... Has noticed the light on. Let the What? record show that the human has noticed the dancing lighthouse. Așa, și? It appears fascinated by the vaults of the lighthouse. Că tu n-ai fi. Sau cum? Ce-am mai? S-a fascinat de lumini, ce să zic. Și cum ies de aici, bro? A, It's crouching. ce e asta? Nu mă lasă să mă învârt aici. Broken lighthouse. Ia, It chooses the cylinder. ce tare! Drops. Such a graceful. Am crezut că... Let the record show the human picked up the Garakaman. ce asta? It has picked up the disturbing. Vă văd. Yes, witness the observers that watch us. Vă văd. Stai că intru în VR, numai să văd ce e aici, nu pot să ies. Sunt curios ce se întâmplă. The fool dropped it.